tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod de Minecraft. De data asta pe Java, ne-am mutat de pe telefon pe PC. Astăzi vom face un tutorial cum să sortăm itemele printr-un sistem performant Redstone. Să începem. Ok, așa va arăta sistemul. Imediat vă explic cum stă treaba. Aveți nevoie pentru cum ar veni un sistem, ca un sistem reprezintă doar cum ar veni partea asta. Aici sunt 3 sisteme plus sistemul de transport al itemelor. Avem nevoie de blocul nostru de construcție ce vreți, am ales oak planks, chesturi, redstone dust, redstone comparator, hopper, redstone repeater, redstone torch și item frame. Noi deja aici avem construite 3 mecanisme, dar o să mai fac unul împreună cu voi ca să înțelegeți. Mai întâi facem baza cu blocul de construcție care ni l-am ales. De preferat ar fi să fie la un bloc distanță toate 3. Sau toate 3, de fapt câte vreți dumneavoastră. Ok, deci facem prima dată baza în forma aceasta. Mă scuzați. Ok. Și mai trebuie asta așa, unde vom pune chestul. Înainte de a pune chestul, continuăm cu un comparator, cu redstone dust-ul, apoi cu un repeater care intră exact în acest bloc. Ok, stați puțin că m-am încurcat să-l pun drept, asta vreau. Ok, e bine. Acum n-am terminat, punem redstone torch-ul mai jos, aici, ca și cum să intre cum o să vedeți imediat în acest hopper. Punem chestul pe acest bloc, item frame-ul, aici punem, aici avem oak saplings, vedeți? 34, pentru că aici am pus oak saplings. Mă rog, faza nu este de ce pui aici, faza e de cum construiești asta. Aici, de exemplu, noi vrem să punem doar itemele de torch, redstone torch, nu torch normal, bun. Și acum facem în felul următor. Trebuie să luăm un din ăsta hopper care îl băgăm în comparator. Mă scuzați, să-l luăm înapoi. Și acum ca pe acesta să-l punem bine, ca să stăm cu shift-ul, să-l punem în chest. Trebuie să ne punem pe un bloc care l-am pus noi provizoriu. Și să-l băgăm în chest. În chest, e bine. Ok, acum în acest hopper care intră în comparator, noi trebuie să băgăm itemele care avem nevoie, dar în felul următor. Îmi iau 64, în ultimele 4 punem câte una, iar în prima de aici trebuie să punem 18. Stați să le fac. 1, 2, bun. 18. Și acum, practic, tot mecanismul, o parte cum ar veni, una de sortaj, e gata. Eu am făcut 4 ca să vă arăt cum funcționează. Acum, e cam complicat să faci un din ăsta pentru toate itemele din joc, așa că dacă pui un item din greșeală, nu ai făcut un sistem pentru el, o să continuăm acest drum pentru iteme într-un chest în care se strâng itemele care nu au sistem din acesta. Bun, haideți să punem acel chest. Undeva pe aici, da, e bine. Punem chestul unde să strâng itemele de care noi nu am făcut sistem. Ok, și acum luăm hopperul. Hopperul acesta îl băgăm în chest și pe restul le băgăm în celelalte hoppere. Să ne dăm un pic în spate.
Ok, și după cum vedeți, am conectat cu șirul din chestul ăsta. În chestul acesta, după cum vedeți, de desubt este un hopper care duce în celălalt hopper până la capăt în acest chest, în caz că nu se duc în celelalte, dacă n-au sistem. Aici punem toate itemele și, după cum mă repet în continuu, se duc în sistem, în chestul lor dacă au sistem, dacă nu se duc în acela. Și acum vă arăt. Stați să conectăm toate astea ca să vă arăt mai bine. Și de aici. Și acum ultimele le avem. Bun. Mergem aici la chest și nu contează ordinea, că noi le-am făcut într-o ordine. Uite, putem să începem cu oak saplings, după cu, stați, nu, mai multe să avem. Uite, vedeți cum scade, le punem așa și acum ăstea o să se ducă în chestul lor fiindcă au sistem. Dar de exemplu, noi acum dacă punem redstone dust, acesta nu se va duce în unele din chesturile acestea, deoarece nu avem sistem făcut pentru el și se va duce în acest chest. Stați să spargem aceste blocuri. Ok, și uite, ca să vă arăt, nici pentru hopper noi nu avem sistem și acesta se va duce tot în acest chest. Stați să vă arăt. Mi se pare că am pus primul oak, care s-a dus la locul lui, vedeți, niciun dirt, niciun nimica. Opa, mă scuzați, era numai dirt acolo, după cum vedeți. E numai dirt, l-am spart din greșeală. Și uitați că încă mai vine dirt, că acum este la secțiunea dirt și de aceea acum pune aici blocurile de cobblestone, de redstone torch, cred că le-a pus deja, da, de astea am zis și de astea, deci mai au acum să pun cobblestone, dacă nu l-a și terminat, nu mai are puțin. Și după vedeți că redstone-ul și hopper o să se ducă în chest-ul pentru care noi nu avem sistem, adică aici. Deja trebuie să și ajungă în orice clipă. Vedeți, a ajuns redstone-ul. Haideți să mai luăm, că 64 de redstone durează un pic cam mult și haideți să mai luăm. Gata, e de ajuns. Și o să vedeți că o să vină și singurul hopper care a pus chestul ăla tot aici, pentru că nu avem sistem. Mai avem, vedeți, și am terminat. Acest chest s-a golit și itemele pentru care am avut sistem s-au sortat cum a trebuit. Iar cele pentru care n-am avut sistem s-au pus aici. Vă mulțumesc pentru vizionare și ne vedem data viitoare. Pa, pa!